Trenul a intrat în tunel plin de viață. A ieșit ca un mormânt în mișcare. Află ce s-a întâmplat înăuntru. În 1944, 521 de oameni au murit într-un tunel. Nimeni nu a auzit strigătele lor de ajut. Ei credeau că tunelul îi va salva. Dar tunelul a devenit mormântul lor. Adevărul te va îngrozi. Un singur vagon a scăpat. Toate celelalte, moarte. Aflați de ce 521 de suflete n-au mai văzut lumina. Michel nu știa că plimbarea lui prin tren îl va face singurul supraviețuitor al unui masacru. Bună ziua, dragi ascultători! Mă numesc Elias și astăzi am pregătit pentru voi 3 povești care demonstrează că, uneori, realitatea este mai ciudată și mai înfricoșătoare decât orice poveste inventată. Dacă vă plac astfel de povești misterioase și tulburătoare, vă rog să lăsați un like și să vă abonați. Să începem! În seara zilei de 14 decembrie 2024, o femeie în jur de 35 de ani pe nume Priya se pregătea de culcare în casa ei din satul Chahenkalo, o comunitate rurală din centrul Indiei. Priya și-a pus pijamalele, și-a periat dinții, apoi s-a urcat singură în pat. Ea aștepta ca soțul ei, Anand Yadav, în vârstă de 35 de ani, să-și termine baia și apoi să vină să-i se alăture. Și în timp ce Priya stătea acolo, pur și simplu așteptând soțul ei, nu se putea abține să nu simtă că casa lor era atât de liniștită. Și în multe privințe, liniștea casei lor era acest memento constant al unei tristeți foarte profunde din viața ei. Priya își dorea foarte mult un copil, dar ea și soțul ei se luptaseră să rămână însărcinată. Și acum aveau în jur de 35 de ani și părea că timpul se scurge. Era ca și cum tot ce își dorea era o familie și nu știa dacă va avea una. Acum, pentru Priya, aceasta nu era o revelație nouă. Această durere dura de ani de zile și așa cum făcea în majoritatea serilor, în timp ce stătea în pat așteptându-și soțul, își dădea tot posibilul să nu se gândească la asta și să se gândească doar la celelalte lucruri din viața ei care mergeau bine, cum ar fi relația ei cu soțul ei. Era un cuplu foarte fericit și foarte sănătos. Și așa ea stătea acolo și se gândea la asta, încercând să fie recunoscătoare, când ușa s-a deschis spre baie și Anand a ieșit, dar nu era îmbrăcat pentru culcare. Purta o robă ca și cum nu se îmbrăcase încă și se comporta cam ciudat. Și Priya se uita la soțul ei încercând să înțeleagă ce face, de ce nu este îmbrăcat, ce se întâmplă aici, când brusc și-a dat seama că fața lui era roșie aprins. Clar ceva nu era în regulă cu soțul ei. Și apoi, înainte ca ea să-l poată întreba ce se întâmplă, Anand s-a întors și a fugit din dormitorul lor, purtând doar halatul. Și așa, Priya s-a ridicat din pat și a fugit după soțul ei, încercând să înțeleagă ce naiba se întâmplă aici. A ieșit afară și a văzut că soțul ei era acum prăbușit pe jos. Priya chiar nu știa ce se întâmpla. Nu avea nicio idee ce ar putea fi în neregulă. Și așa s-a repezit la casa unui rudă. A adus câțiva membri ai familiei, au ieșit afară și împreună l-au ridicat pe Anand, care nu răspundea, l-au aruncat într-un vehicul și l-au dus cu viteză la spital. Și când au ajuns la spital, Priya a sărit din mașină, lăsându-i pe Anand și pe familia ei în urmă și s-a repezit înăuntru. I-a spus persoanei de la recepție ce se întâmplă, că soțul ei nu respira, nu răspundea, era în mașină și așa, imediat, personalul medical a ieșit în fugă. S-au dus și l-au luat pe Anand, l-au adus înăuntru. Și curând, Priya alerga în spatele tuturor medicilor și asistentelor care îl duceau pe Anand pe o targă prin spital către o sală de examinare. Au intrat în sala de examinare și, chiar dacă Priya era oarecum pe margine, nu putea vedea cu adevărat ce se întâmplă, dar putea vedea doctorul care încerca în principal să înțeleagă ce era în neregulă cu Anand. Și vedea că, la început, el făcea câteva lucruri pentru a vedea dacă îl poate face pe Anand să reacționeze la el. Dar destul de repede, ea a văzut cum doctorul s-a așezat pe spate și o privire de milă i-a apărut pe față, s-a întors și s-a uitat la Priya și i-a spus că, din păcate, soțul ei a murit. Acum, pentru Priya, tot acest lucru s-a întâmplat atât de repede, încât era aproape de parcă nici nu putea începe să proceseze. Și așa,
În loc să devină isterică de durere, primul ei gând a fost: cum a putut să moară? Anand era un tip sănătos. El este în vârstă de 35 de ani. El este în cea mai bună formă a vieții lui. El este un tip fericit, cu o viață socială robustă. Nu există niciun motiv pentru care ar trebui să moară chiar acum. Ce naiba s-a întâmplat aici? Ce l-a ucis? Aceasta era întrebarea ei către doctor. Dar doctorul a spus: nu știu. Singurul mod în care vom putea înțelege ce s-a întâmplat aici este să facem o autopsie, pentru că nu există nimic evident. Și așa, negreșit, câteva zile mai târziu, patologul spitalului era într-o sală de examinare cu corpul lui Anand pe o masă, chiar în fața lui. Și acest patolog făcuse nenumărate autopsii. Aceasta era o muncă foarte standard pentru acest doctor. Și așa, patologul a început această autopsie, fără să aibă nicio idee ce l-a ucis pe acest tip. Dar în mintea lui se gândea: ok, poate a fost un atac de cord brusc, pentru că asta pare să fie. Și așa, au făcut prima incizie pe pieptul lui Anand și primul loc unde au mers să se uite a fost inima lui Anand. Dar după ce s-au uitat la inima lui Anand, au determinat că nu, el nu a intrat în stop cardiac. El nu a murit din cauza unui atac de cord. Moartea aceasta nu a fost legată de inima lui. Și așa, patologul în mod natural a trecut de la inimă la plămânii lui Anand, care este o altă zonă despre care credea că ar putea avea ceva de a face cu această moarte. Dar după ce le-au verificat, a fost clar că plămânii nu aveau de a face cu moartea lui Anand. Și așa, după aceea, patologul a verificat toate organele lui Anand, încercând să găsească orice semn al ceea ce l-a ucis, dar nu era nimic. Nu exista nicio indicație că acest tip ar fi trebuit să moară. Acum, patologul a fost un pic surprins, pentru că își imaginase că până în acest moment ar fi avut răspunsul la ceea ce i s-a întâmplat. Dar nu contează. Făcuse multe autopsii înainte, unde a fost necesară o cercetare suplimentară pentru a înțelege ce s-a întâmplat. Și așa au continuat și au făcut o incizie în gâtul lui Anand. Și când i-au deschis gâtul lui Anand, patologul s-a dat înapoi și a gâfâit, pentru că în întreaga sa carieră nu mai văzuse niciodată așa ceva. S-a dovedit că Priya nu era singura care simțea o tristețe profundă în legătură cu faptul că nu avea încă o familie. Anand, de asemenea, era profund îndurerat de ideea că nu va deveni niciodată tată. Și așa, fără să-i spună soției sale, Anand ieșise și căutase ajutor profesional pentru problemele lor de fertilitate. Cu toate acestea, tipul de ajutor profesional pe care îl căutase era puțin neortodox. În loc să meargă la un doctor autorizat, Anand a mers să vadă pe cineva numit tantric, care este practic un practicant al magiei oculte. Și acest tantric i-a dat lui Anand instrucțiuni despre cum să efectueze acest ritual, care, pretindea el, garanta, dacă îl făcea corect, că va putea să aibă copilul. Anand l-a crezut clar pe tantric. Și așa, după ce a primit instrucțiunile, a ieșit și a adunat resursele necesare și le-a dus acasă. Și apoi, în noaptea în care a murit, în timp ce Priya era în pat așteptându-l și el era în baie, ei bine, la un moment dat în baie, Anand a efectuat acest ritual de fertilitate și l-a ucis. Anand, conform instrucțiunilor tantricului, luase un pui de găină viu, un pui, și încercase să-l înghită întreg. Aparent, asta era tot ce trebuia să facă pentru a avea copilul pe care și-l dorea atât de mult. Dar când a înghițit acest pui, i s-a blocat în gât și în câteva minute s-a sufocat și, din păcate, și puiul a murit. Într-o dimineață, la sfârșitul lunii noiembrie 1979, un bărbat în vârstă de 64 de ani pe nume John Perrin a mers printr-un parc din apropierea casei sale din East London, Africa de Sud, un mic oraș de coastă. Parcul era practic o zonă împădurită care se întindea chiar de-a lungul coastei. Deci, chiar dacă John mergea pe o potecă prin toți acești copaci, putea literalmente să audă valurile oceanului spărgându-se pe plaje de desubt. Și ieșirea afară era de fapt o mare realizare pentru John, deoarece nu venea foarte des în acest parc. De fapt, aproape că nu ieșea niciodată din casă, deoarece John era un reclus total. Și pe lângă faptul că nu ieșea din casă, practic nu vorbea cu nimeni. Nu avea prieteni, nu avea familie, practic avea acest singur văr cu care vorbea uneori la telefon,
dar asta era tot. Tipul acesta era foarte izolat. Dar astăzi, ceva în John îl determinase să iasă afară și să meargă în acest parc și să facă o plimbare. Era doar o intuiție ciudată pe care nici măcar nu o putea explica, dar nu o pusese la îndoială. Și iată-l făcând ceea ce îi spunea instinctul. Și așa el a urmat poteca prin pădure și a ascultat oceanul de desubt. Și a ajuns în cele din urmă în jurul unui cotlon și când a făcut-o, a văzut că era cineva pe potecă mai în față. Era acest tânăr pe care John nu-l mai văzuse niciodată și tânărul părea foarte anxios. Părea să se plimbe înainte și înapoi pe potecă, ca și cum ar fi încercat să-și adune curajul să facă ceva. Cel puțin asta a fost prima impresie a lui John. Acum, pentru John, tipul acesta nu părea o amenințare pentru el. Pur și simplu părea cam ciudat ce făcea. Și așa John era curios. Și așa el a continuat să meargă pe potecă mai aproape de acest tip pentru a vedea ce se întâmpla aici. Amintiți-vă, John crede că este aici dintr-un motiv cu adevărat divin în unele privințe. El nu știe cu adevărat ce este. El crede că instinctul său l-a adus aici. Poate este acest tip. Și așa el merge pe potecă, evaluând ce face. Și pe măsură ce se apropie de acest bărbat care se plimbă înainte și înapoi, John își dă seama că bărbatul se plimbă până la marginea unei stânci. Practic, din nou, acest parc este chiar pe coastă, dar coasta este mult de desubt. Și John își dă seama că tipul acesta se plimbă înainte și înapoi până la stâncă, și apoi înapoi la stâncă și apoi înapoi. Și aceasta este o prăpastie imensă. Această stâncă este până jos pe plajă, o cădere ușor fatală dacă ai cădea de pe stâncă. Și brusc i-a picat fisa lui John. Acest tânăr se gândește să-și ia propria viață. El adună curajul să sară de pe stâncă, cel puțin asta credea John. Tânărul este atât de concentrat pe ceea ce face, încât abia îl înregistrează pe John. El încă se plimbă, adunând curajul din nou aparent să sară de pe această stâncă. Și așa John stă acolo, nu prea știind ce să facă. Și de asemenea, mai erau și alte persoane care erau pe potecă și care observaseră situația. Și se forma o mulțime, stând puțin în spate față de acest tânăr, nevrând, neintenționat să-l sperie și să-l facă să sară de pe stâncă. Toți stăteau acolo și priveau. Dar pentru John, în timp ce stătea acolo aproape paralizat, neștiind ce să facă, el se uita la acest tip mergând înainte și înapoi și apoi a fost ca și cum totul a luat sens. Brusc, John a înțeles de ce era acolo. Instinctul său l-a adus aici pentru a merge și a interacționa cu acest tânăr. Și așa John s-a desprins din mulțime. S-a apropiat de acest tânăr care încă se plimba înainte și înapoi și a pus brațul pe umăr și s-a uitat la el și a spus: "Îți voi arăta cum se face." Și apoi John a mers la marginea stâncii și a sărit. Și tânărul a fost atât de șocat de asta, încât a stat acolo și a privit cum John se prăbușea pe plajă de desubt. S-a zdrobit de pământ și a murit. Și acest tânăr, vreau să spun, este atât de îngrozit de asta, atât de șocat, încât a decis că nu va sări până la urmă. Văzând cum se întâmplă, văzându-l pe John făcând lucrul pentru care tânărul era acolo, să sară de pe această stâncă, să-și ia propria viață, să vadă pe cineva altcineva făcând-o, a fost atât de groaznic încât a decis să nu o facă. Și așa, în timp ce avea această revelație, tânărul a simțit de asemenea clar recunoștință. Recunoscător lui John pentru că a făcut ceea ce a făcut, pentru că privind ceea ce i s-a întâmplat, i-a arătat tânărului că de fapt voia să trăiască. La ora 1 dimineața pe 3 martie 1944, un tânăr mecanic de tren pe nume Michel Paulo stătea în vagonul din spate al unui tren de marfă care urca încet pe versantul unui munte din sudul Italiei. Sarcina lui Michel era să acționeze frânele pentru partea din spate a trenului și în această noapte el trebuia să fie în alertă maximă, deoarece călătoreau în condiții foarte periculoase. De fapt, Michel se temea că s-ar putea să nu ajungă nici măcar la următoarea oprire. Deci, în primul rând, ploua și ningea afară, așa că șinele erau în mod natural foarte alunecoase, ceea ce însemna că trenului va fi mai greu să obțină tracțiunea de care avea nevoie pentru a urca pe munte.
În al doilea rând, motorul trenului nu funcționa la fel de bine ca de obicei. Și aceasta a fost în mare parte datorită cărbunelui pe care compania de trenuri a trebuit să-l folosească. Era un tip de cărbune foarte ieftin și prost. Pentru că este 1944, al doilea război mondial face ravagii și un deficit de cărbune a apărut ca urmare a acestui fapt, deoarece tot cărbunele bun era expediat pentru a fi folosit în război. Și așa, această companie de trenuri avea cărbunele prost. Și apoi, în cele din urmă, trenul era pur și simplu prea greu. Chiar dacă trebuia să transporte doar micul echipaj și marfa, realitatea era că erau peste 500 de călători clandestini la bord, îngreunând trenul. Din nou, este al doilea război mondial, sunt toți acești oameni care încearcă să fugă din zonele devastate de război ale lumii și una dintre modalitățile prin care o făceau era să se strecoare în trenuri. Și acum, Michel și restul echipajului erau conștienți de acești călători clandestini. Nu era subtil. Sunt literalmente în vagoane, sunt deasupra vagoanelor și încearcă pur și simplu să ajungă în Italia pentru a scăpa de zonele devastate de război ale lumii. Și Michel și restul echipajului trebuiau să sune securitatea și să spună acestor oameni să coboare din tren, dar nu au făcut-o. Le-a părut rău și s-au simțit ca și cum permiterea acestor oameni să-și facă scăparea era un lucru moralmente bun de făcut. Dar în această noapte, între vremea oribilă care făcea șinele alunecoase și cărbunele care nu era foarte bun și care făcea motorul să nu funcționeze foarte bine, și toată această greutate suplimentară de la călătorii clandestini, i-a părut lui Michel că dacă ar exista vreodată un moment în care acest tren nu ar putea să urce pe munte, ar fi această noapte. Și așa, motivul pentru care el este în alertă maximă este dacă trenul ar ajunge într-un punct în care nu ar putea urca mai sus, din oricare dintre motivele pe care tocmai vi le-am spus, trenul ar începe să meargă înapoi. Și asta este incredibil de periculos. Și ar depinde de Michel, precum și de mecanicii din fața trenului, să apese frânele și să oprească alunecarea. Și așa, Michel este în alertă maximă. El are maneta frânelor. El stă cu ochii pe orice semn că trenul încetinește, ceva de genul acesta. Și ei încep să urce pe acest munte din față. Și la început merge relativ bine, dar era foarte clar pentru Michel, care cunoștea bine trenul, că se lupta să urce pe șine. Dar el a văzut în față un tunel pe care trebuiau să-l treacă înainte de a face restul drumului pe munte. Și Michel se gândește, grozav, tunelul ne va oferi șine uscate și curate, unde trenul, dacă intrăm pur și simplu în acel tunel, putem prinde un pic de elan, trece prin tunel și să ne bazăm pe acel elan, pentru că știm că șinele vor fi bune pe tot parcursul drumului. Și așa, Michel privește cu anxietate cum trenul se chinuie să urce spre acest tunel. El știe că aceasta va fi cheia. Doar ajungeți la acel tunel și vom putea trece peste acest munte fără probleme. Și așa urcă, avansând ușor. Apoi vede că partea din fața trenului intră în tunel și imediat simte că trenul prinde puțină viteză pe măsură ce tot mai mult din tren ajunge pe acele șine uscate din tunel și merg înainte. Dar apoi, în mod inexplicabil, trenul începe să încetinească pe măsură ce trenul intră din nou în acest tunel. Amintiți-vă că este noapte târziu. El nu poate vedea cu adevărat ce se întâmplă. El doar poate spune că este tunelul, trenul intră, dar noi încetinim aici. Și, de fapt, până când vagonul din spate unde era Michel era pe cale să intre în tren, ultimul vagon, trenul încetinitese în cele din urmă atât de mult, încât trenul a oprit complet, cu Michel și vagonul din spate chiar în afara tunelului. Deci 99% din tren este în tunel. Michel și vagonul din spate sunt afară. Trenul este acum complet oprit. Acum, în general, conductorul care era situat în primul vagon al trenului era responsabil în general pentru tren. Și așa, în orice situație de urgență, era adesea la latitudinea conductorului să ia decizia despre ce va face echipajul în răspuns. Acum, trenul nu dădea înapoi în mod clar. Nu era o urgență activă aici, dar Michel știa că acest lucru este greșit. Nu exista un motiv clar pentru care ar trebui să se oprească aici. Mai degrabă, din nou, acest tunel reprezenta cea mai bună șansă a lor de a se mișca rapid și de a prinde elan și de a urca peste acest munte. Și așa,
Michel nu știe de ce s-a oprit, dar clar există un fel de problemă. Cu toate acestea, Michel știe din pregătirea sa că ceea ce trebuie să facă este să fie în continuare precaut cu frâna aici, pentru că din câte știe, poate există o problemă cu trenul și acesta dă înapoi, dar este doar lent și așa el trebuie să fie pregătit să apese frânele. Și așa ce a făcut Michel este că a ținut frâna și a așteptat un semnal de la conductor. Practic, conductorul ar sufla o serie de fluiere pe care Michel le-ar putea traduce, care i-ar spune ce să facă, fie că era să blocheze frânele, să vină să vorbească cu el sau orice altă acțiune pe care ar fi trebuit să o ia în această situație. Și așa Michel stă acolo așteptând fluierul trenului, dar nu este nimic, este doar liniște. Nu există niciun alt sunet, cu excepția motorului care merge la ralanți spre fața trenului. Și așa Michel a început să aibă acest presentiment că acest lucru nu are sens. Nu există niciun motiv bun pentru care ne-am oprit aici. Și așa, Michel, operând pe instinct, în ciuda faptului că nu a primit niciun semnal de la conductor, nici fluiere, nici nimic, el a abandonat vagonul din spate, a abandonat postul de frână și a început să meargă din vagonul din spate, practic prin centrul trenului, intrând în vagonul următor. Și când a intrat în vagonul următor, este complet întuneric pentru că este ora 1 dimineața. Acest vagon este primul vagon în care merge și este în tunel, deci este foarte întuneric. Și el avea o lanternă, dar nu voia să o aprindă asupra oamenilor care dormeau aici, pentru că sunt sute de călători clandestini. Acești oameni au avut un ghinion foarte mare. Vor doar să plece din țară. Și așa, cât de liniștit a putut, mergea pe culoarul următorului vagon și nu observă nimic. Majoritatea oamenilor dormeau. Și mergea așa și pe măsură ce ajungea la următorul vagon, își dă seama că începe să audă un sunet nou. Și nu venea din tren, venea de undeva din afară, din tunel. Era ca un zgomot puternic de bubuituri. Ceva lovea pietrele de pe marginea șinelor undeva în tunel. Și Michel nu știa ce este, încă nu știa ce se întâmplă, nu descoperise niciun semn despre ce s-a întâmplat de fapt aici și așa a continuat să meargă. Și pe măsură ce intra în următorul vagon, continua să audă toate aceste sunete de bubuituri de undeva din afară și trenul încă nu se mișca, nu se auzeau fluierături de la conductor. Până când a ajuns cam pe la jumătatea acelui următor vagon, deja se afla în al doilea vagon pe care îl investiga. Și-a dat seama că, pe lângă sunetul ciudat de bubuituri și lipsa de mișcare și lipsa oricărei activități în acest tunel, și-a dat seama și că vagonul în sine în care se afla era foarte liniștit. Amintește-ți, practic erau zeci de oameni în fiecare dintre aceste vagoane, înghesuiți unii peste alții, dormind în timp ce își continuau drumul spre Italia. Și așa, pentru prima dată, Michel a aprins lanterna și o îndrepta spre pământ chiar în fața lui. Și s-a întors și a început să scaneze toți clandestinii care dormeau în vagonul respectiv. Și ceea ce a văzut a fost atât de îngrozitor, a scăpat lanterna, s-a întors și a fugit din tunel. Se va dovedi că Michel a avut dreptate să fie îngrijorat că acest tren s-ar putea să nu poată urca acest munte, până când trenul a fâșâit în acel tunel. Deși, da, condițiile erau mult mai bune în tunel pentru ca trenul să-și mențină viteza și impulsul. În ciuda acestui fapt, ceilalți factori au fost prea mulți pentru a fi depășiți. Trenul era prea greu din cauza tuturor clandestinilor, iar cărbunele era destul de slab, deci motorul nu era la fel de puternic cum ar fi fost în mod normal. Și deci, chiar dacă șinele nu erau alunecoase, a fost pur și simplu prea mult. Și așa, trenul a ajuns la un popas în interiorul tunelului. Și așa, ce a trebuit să se întâmple imediat ce trenul s-a oprit? Așa a fost că conductorul și echipajul din fața trenului, ei au trebuit practic să pornească trenul. Au trebuit să pună cât mai mult cărbune posibil în cuptor pentru a face motorul să se învârtă suficient încât să poată prinde din nou viteză și să-și continue călătoria. Practic, au trebuit să accelereze motorul, dacă vreți, și să aprindă cu adevărat acest motor și să îl pună în mișcare. Dar pentru a face asta, au trebuit să pună o cantitate imensă din acest cărbune în cuptor pentru a realiza această pornire rapidă, pentru că, din nou,
Acest cărbune nu este de înaltă calitate, nu arde la fel de bine, nu este la fel de eficient. Și așa, practic, ceea ce ar fi putut fi realizat cu de 2 ori cantitatea de cărbune, ai fi avut nevoie de aproximativ de 10 ori cantitatea de acest cărbune slab pentru a face același lucru. Dar unul dintre subprodusele arderii acestui tip de cărbune, de fapt cărbunele în general, dar mai ales acest tip ieftin de cărbune și mai ales o cantitate atât de mare din acest tip ieftin de cărbune, este că produce o tonă de monoxid de carbon și acesta a umplut tunelul. Michel era în afara tunelului. Vagonul său de la coadă era singurul vagon care nu se afla în tunel, dar toată lumea de pe acest tren a fost expusă brusc unei cantități uriașe de gaz otrăvitor, letal, și a ucis practic pe toată lumea din acest tren foarte repede. Acele sunete de bubuituri pe care Michel le auzea erau sunetele corpurilor oamenilor după ce muriseră, rostogolindu-se de pe tren și căzând pe jos. Când a mers prin vagon și s-a uitat în jur, motivul pentru care era atât de liniște era că toată lumea din acele vagoane era moartă. Din aproximativ 600 de clandestini și membri ai echipajului care se aflaseră la bordul acestui tren, 521 au fost găsiți morți. Mulțumesc foarte mult pentru ascultare. Dacă v-au plăcut aceste povești, vă rog să lăsați un like și să vă abonați pentru a nu rata poveștile viitoare. Pe curând!